Abia acum urcă. Faimosul O-ring lovește din nou. Ar trebui să urci undeva la un 3.5. 3.5. Da. Opel Vauxhall, aceeași problemă când vine frigul. Și O-ring-ul care se strică de la prea multe regenerări, devine rigid și trage aer. Acum mai bine. Deci urmează să schimbăm O-ring-ul. S-a venit ziua să schimbăm faimosul O-ring. Aici avem oil panul. Bun, ce trebuie să facem? Prima oară, că la mine carcasa cutiei vine fără găuri, am dat o gaură aici și una aici, pentru că în spate sunt două șuruburi. Dar să vedem acum. Vedem noi mult în spate. Ia să pun altă lumină. Uitați acolo, e un șurub și mai este încă unul aici și tocmai de-aia am dat gaură ca să pot ajunge la șurub. După aceea am desfăcut racordul flexibil de aici, da? DPF-ul care e prins în două șuruburi aici, se desfac și astea două. Mai sunt două șuruburi care unul intră aici pentru oil pan și încă unul intră aici, da? Și ca să nu dau la o parte planetara, am desfăcut prinderea planetarii care vine în această poziție, da? Sunt trei șuruburi de cât e asta? De 15, da? Care vine prins aici, da? Și după aceea rotim motorul, pentru că la flywheel aici este un degavaj unde ne permite să punem lanternă. Aici este un decapaj în care ne lasă să băgăm torxul și să scoatem șuruburile. Continuăm. Am dat drumul la ulei. Când mi s-a aprins acest martor în board low oil pressure, tocmai schimbasem uleiul, n-avea mai mult, deci nu are mai mult de 100 de kilometri cu uleiul ăsta. Acum trebuie să-l schimbăm nou. Din nou. După ce se scurge tot uleiul, o să mă apuc de jur împrejur să dau șuruburile jos de la oil pan și să schimbăm faimosul O-ring. Trebuie să mișc pe aici cu una alta să pot să o dau la o parte. Racordul flexibil e aici, trebuie să-l dau un pic în jos, dacă vedem. Și am ajuns la O-ring și e tare ca piatra, iute ca săgeata. Ia, mă duc să-l dăm la o parte.
pot eu cu două mâini. Cu o mână, pardon. Opa, că a ieșit. Ia să vedem. Opa, așa. Tare, tare. Atâta muncă pentru un o-ring. Da. Următorul. Original. Asta e piesa. Și acum să curățăm. Am dat comandă și de pictorii. Da. Aplicăm și pe asta, dar nu știu dacă trebuia să-mi vină altul. Nu am să pompez. Am curățat aici. Da? Șuburile le-am lăsat în partea asta unde am găurit. Și aici am desfăcut primul șurub, să fac un pic de loc, pentru că când pun baia lovește în garnitură aici. Și am făcut un pic de loc. Acum să aplic siliconul de jur împrejur. Baia o am aici. Nu prea e loc să pun siliconul de jur împrejur pe aici. O să încerc să îl pun direct aplicat pe blocul motor. Da? Am pus baia, dar cele mai greu șuruburi o să fie astea de aici, care trebuie să le pun în spate. Cum ajung eu acolo? Se și mișcă un pic. Hai vedea. Da, urât design. Urât design. Și am pus un magnet cât să-mi țină șurubul acolo sus și vedem că ajunge în gaură într-un final. Am pus un magnet pe Torx ca să-l țină, că nu am vrea să se ducă în spatele cutiei, să intre pe la cutie, pe acolo unde este flywheel-ul. Da. Și gata. Da, nu prea e un job de făcut pe bordură. Am pus de jur împrejur șuruburile. Deci așa sunt găurile. Pentru cei în spate. Și acum să ne apucăm să punem înapoi. Punem planetara. Strângem cadrul motor aici. Punem eșapamentul înapoi. Și cam asta.
acum să verificăm presiunea de ulei după ce am schimbat. Sperăm că e ok, așa zic. Station. Bun. Selectăm în bari. Ia să vedem. Gata, a urcat direct. Belea. Instant. Și vedem că presiunea acum nu mai stă la 3,5, stă la 4,2. 4,3. Da, superb. Nu mai bine.